m-am trezit. Vreau să merg afară. Unde e Alex? O, porcii! A intrat un porc random. Alex. Alex. Mă auzi? A intrat și o găină, what? Mi-a dat nou. Ei. Alex. Lăsăm găina și porcul să intre? Adică să le lăsăm să stea aici? Bine, cum zici tu, Alex. Va trebui să le dau un nume. Nu știu ce nume. Auzi, poți să pleci un pic? Că am puțină treabă de făcut. Așa că tu nu băga de seamă, ok? Ok, m-am dat. Hai pe intrare secretă. Ce dimineață. Dimineață frumoasă. Aici. Vreau să mai ce cu gestul ăla? Spune random pe aici. Ce? Sunt bogat! Sunt bogat! What? Sunt bogat, fratele meu! What? Bă, sunt bogat! Ești nebun? Sunt bogat! Wow, ce? Stai! Dar chiar sunt bogat, nu-mi vine să cred. Am găsit o comoară. Wow. Stai, ce e cu acea cheie? Cheia minei din minei? Stai că cred că știu despre ce mină vorbește. Mai întâi să mă bag la somn, că s-a făcut noapte de tot. Căutăm mine, dar abia aștept să-i spun lui Alex că sunt bogat. Da, astea sunt diamante, fratele meu. Blocuri de diamante. De-astea albastre, ce mă... Alex! Unde Alex? Cred că s-a dus în casă. Cred că e fric. Alex! Unde Alex? Alex! Sunt bogat! Ești fericit? Ia uite! Steacuri de blocuri, ia uite! Bine, știu că te bucuri, dar o să trească să mă bag la somn. O să găsești ceva și mai interesant. Bun, hai să mergem la aventură. Nici măcar nu m-am trezit așa de bine. Dar, hai la aventură, că sunt foarte curios ce să fie. Mi-a luat cheia? Cheia, da, uite. Bun, Alex, o să plec. Așa. Bă, ce fericit sunt. Așa. Bun. Hai să merg. În cave-ul ăla. Că 100% e acolo. Vă zic că 100%. În cave-ul ăsta de aici. Uite. Chiar aici e. Ce caut asta aici? Cave-ul. Ce m-am zis? Ia uite. Aici trebuie să fac parcur. Hai că mă descurc. Ok. Au! A durat un pic. Bun. Aici trebuie să sar. Uite acolo cu moara. E chiar acolo. Nice, uite gestul. Nice. Ce aici? Armura infinitului. Vă, ce norocos sunt. Ia să mi-o pun pe mine. Dar cum ajung acasă? Folosesc dartul. Bun, folosesc dartul. Altă soluție nu am. Bun. Ne urcăm înapoi. Aici fac mai sigur. Au. Stai, ce mă împiedică? Că e așa. Bun. Și bun.
Bun. Așa. Și... gata. Vreau să-mi pun armura infinitului pe mine. Armura infinitului. Ia uzi-mă. Ce bine stă. Ha, ce bine stă, îmi stă perfect. Hai să pun diamantele alea. Astea în chestul ăla. Să vedem ce îmi compar cu ele. Un cal. Doi cali. Micuți. Ce drăguț. O să va trebui să le fac un loc la porcii și la cănița. Nu știu cum a intrat. Nu știu cum a intrat prin casă. A făcut încă un nou. Hai să duc toate astea acasă la mine. La etaj. Bun. O să mă urc. Bun, am ajuns la chest. Ups. Ok. Stai. Diamant. O să reze ceva până le pun. Asta-i. Fac și eu ce pot. Nu știu ce am pus că nu contează. Bun. Voi avea nevoie de materiale ca să fac baia, cum v-a promis. Bun. Am o surpriză pentru voi. Nu o să fac mai întâi baia și o să fac mai întâi locul lui Porky și lui Găinușa care a venit la noi. Nu știu cum. Poate l-a lăsat Alex să intre, nu știu. Bun. Să fie pe aici, că pe aici m-am gândit să le fac. Așa. Șniții. Acolo trebuie să intre. Să-l bag pe Porky sau pe Șniții? Pe cine? Stai, am zis Șniții. Nu știu de ce. Bun. Porky o să... Rândunel, ce... Doamne, rândunel. Alex, ce vrei să faci? Vrei să intri? Nu poți. Bun. Am uitat prea mult la Ganicus, de-aia zic rândunel. De-aia zic rândunel. Ok, Porky. Voi strica puțin asta. Porky, tu... Atent, Porky, tu trebuie să te duci aici. Porky, trebuie să fac rost de un morcov. Stai, morcov? Da, de morcov. Să-i dau lui Porky să vină. Porky, du-te, Porky! Nu vreau. Vreau să stea... De ce toate animalele din jocul ăsta se confortă ca Alex? Adică Alex vrea să stea într-un colț. La fel și porcul ăsta. Am învățat Alex, l-ai învățat tu de face asta. Oh, da, ok. Gata. Bun. Haide. De ce nu merge? What? Cred că nu l-am pus bine. Gata. Bun, Porky. Cu Găinușo. Sau numele tău. Mai ne-a dat... Nu. Bine. O să-i pun asta aici. Bang. Trebuie să fac un chest aici. Că ea face ouă. Ea face ouă des. Foarte des. Și îi place ei să facă ouă. Ok. Fac rost de un chest. De ce stai acolo? Du-te aici dacă vrei. Bună, Porky! Ce bine am văzut. Haide! Hai că... Nu, ai ieșit de aici. Gata. Bun. Gata. O să am nevoie de un chest. Gata. Ok, pun chestul ăsta aici. Și o să pun
oul ăsta. Cele două oue. Oue. Și o să iau și celelalte ouă ca să le pun în cestul ăla. Le-am pus la etaj și pe aici. Unde sunt? Uite-le. Gata. Bun. N-am vrut să apăs pe ea. Gata. Bun, acum mergem și punem ouăle. Ok. Șniții, ce vrei să faci? Nu o să funcționeze. Gata, avem 3 ouă. La porcii nu știu ce să fac cu el. Să-i dau ușa, să fac rost de ușa. Bun, am adus toate chestiile care îmi trebuia. Vă să fac noapte, așa că o să pun asta aici. Să pun această undiță. Și să mă duc la somn, că altceva nu mai am ce să fac. Mamă, dar ce ar alerga așa de mult Alex? Ok, o să mă la somn. Haide. Bun.